Auzi ce zice? S-au strâns frații la un loc, dar mama n-au avut noroc. Auzi ce zicea Cocoș și frații lui? Aude, rog, Doamne, fă ceva, nu la pe măicuța mea. Nu lua pe mama mea. Doamne, pleacă mila mea. Doamne, pleacă mila mea. Ia-mă ce zice și pentru Dumnezeu cu asta frumoasă. Ia-uzi! Ce zice? Auzi ce zice, vă rog? De-abia mai bine muream eu, cu foc plânge poporul. În bunica lui, pentru poporul tăicuțului, pentru Contea și Gogoș. De-abia mai bine muream, că mai bine muream eu. Amă că mai bine muream eu, cu un foc plânge poporul. La Germanaș, pentru unchiul lui, pentru poporul, pentru tăicuțul lui Cocoș și pentru Conța. De văd lui Diego, pentru măicuța lui. Nu mai are la cine să spune dorerea ei, că spunea lui bunica lui, ea plângea. Domnule, Dumnezeu Sfânt. Ia-uzi! De blocul foc plânge poporul. Măi, Doamne, că asta e prea mare rană, că asta e prea mare rană. Cum să rămân fără mamă? Și varsă lacrimea mare, și varsă lacrimea mare. Cocoș, băiatul mai mare, este plin de supărare. Am și varsă lacrimea mare. Cocoș, băiatul mai mare. Doamne, of, ce mare mi-este rana. Cum să rămân fără mama, cum să rămân fără mama. Partea de Mirela, fata lui Pleaua. De la Mirela, fata lui Pleaua. Bunica ei. Pentru bunica ei. Pentru mătușele ei. Moneda Somerda. Pentru unchiul lui Conța, care e dublu supărat. Pentru Cocoș și Boborul. Țineți de pauză. Și încă 20 de milioane, încă 2 milioane. De la Rebecca. Pentru scumpa ei mamă, pentru Pleaua.
Și scumpa ei bunică, Brața. Nu vinea acasă bunica mea. Că venea acasă bunica lui, o strângea în brațe. E fata lui Larisa, pentru măicuța ei Moneta, care și-a pierdut cel mai bun prieten, 2 milioane. Și de partea ei pentru bunica ei scumpă, care a crescut-o cu drag, și la Bianca, care era cea mai scumpă bunică din lume. De la Diego, băiatul lui Copcea, după melodia asta, melodia care era preferată. Mai stai, mamă, 5 minute cu mine, că m-a luat dorul de tine. Vai, lui Diego, melodia ce vrei. Lui Diego, ce vrei? Mai stai, mamă, 5 minute cu mine, că m-a luat dorul de tine. Ia uite ce zice, la Diego. Azi dimineața telefonul mi-a sunat, dar la era un glas prea trist și supărat. O voce fără putere era vocea mamei mele. De bătălul la un an pentru tăicuțul lui Boboro, care umbra la toate spitalele cu măicuța lui. Azi dimineața telefonul mi-a sunat, era un glas prea și supărat, o voce fără putere era vocea mamei mele. În vorbele lui Diego, iauzi, vino mama, hai vino mama acasă. E văd lui Ciocan, pentru Diego, ultimul nepot care l-a crescut 2 milioane, așa cum mi-a crescut pe toți 4 milioane. Au, haide, mama, hai acasă, că ne inima arsă. Vino lângă mine măcar 5 minute, vino
5 minute. Auzi ce zice? Vino lângă mine măcar 5 minute, că-mi să spun atât de mult, că vreau să stai lângă mine, că m-a luat vădut în tine. Ia-uzi, Dimata lui Maradon, pentru durerea lui Concea, pentru fapta lui Beatriz, 2 milioane, și încă 2 milioane, pentru Boboro, pentru Cocoș, și încă 2 milioane, pentru toți supărații. Ia uite ce zice. Așa că am auzit de-abia eu am început să plâng. Auzi și repede am venit ca să oprim pe mama-n viață, ca să oprim pe mama-n viață, că m-a crescut, mi-a dat speranță. Auzi, Diego? Of, bunico, cea mai mare milă aveai, cea mai mare milă aveai atunci când mă mângâiai. O, plângeai când ceva mă doare, plângeai când ceva mă doare, m-ai crescut ca o floare. Auzi ce zice vorbele lui Diego din partea lui Trecuțului. Și asta cu focul zi, și asta cu focul zi, eram nepotul mai mic. Ascultă bunicul cu care duc amintea mea, du-te pe la soara mea și vreau să stai lângă ea, că viața nu mai contează, că astăzi o operează. Te-aș ruga măcar în vise, de la Bibos pentru Boboro, Concea și Cocoș, 50 de euro. Te-aș ruga măcar în vise, du-te pe la Beatriz. Stimata lui Pleava, pentru scumpul ei frățior, pentru Concea, pentru fapta lui, pentru frățiorul lui Cocoș, pentru Boboro și măicuța ei, Dumnezeu șef, care se întâlnește cu tăicuțul ei astăzi, Lisa. Auzi ce zice nepotul ei mai mic, Diego, pentru bunica lui, ce zice lui bunica lui. Te-aș ruga măcar în vise, du-te pe la Beatriz.
Fă-o să se facă bine, fă-o să se facă bine, că întreba mereu de tine. Ia uite ce zice. Of, ce viața blestemată, Doamne, cazuri deodată. Au pleacă bunica de acasă și sora mea să operează, și sora mea să operează. Of, ce viață blestemată, de-am luat o necazuri deodată. Pleacă bunica mea de acasă, Beatrice mă operează. Scapă, Doamne, pe-sor mea, scapă, Doamne, pe-sor mea. Întreba bunica de ea, întreba bunica de ea. De la Cania pentru Coborot și Coco 50 de euro. Și pentru Conța și pentru fata lui Beatrice încă 50 de euro. Ia uzi! Ce zice vorbele asta frumos? Pentru Brața, pentru măicuța lui Conțea, a lui Cocut și a lui Coborot, vorbele asta frumos. Auzi. De băga lui Conțea, pentru frățărului cel mai mare Cocos și Boborot, care la necazul lui Conțea l-au simțit cu toți împreună. Și îl vă duce în continuare 10 milioane de băga lui Conțea. Pentru frații ăștia supărați. Haideți toți, frații, ne strângem pe măicuța mea s-o plânge, pe măicuța mea s-o plânge, de blan, de blan. E mă lui Rebecca. Pentru unchiul e cel mai scump Conțea. Pentru fetița lui Păpușa Barbie, Beatrice, care n-a trecut o supărare și a venit alta. 2 milioane. Cu toți frații să ne strângem pe măicuța mea s-o plângem, pe măicuța mea s-o plângem. Ia-uzi. Cu toți frații am un loc, că, Doamne, nu mai suport. Auzi, Conțea, supărarea m-a dat gata, vine una după alta. Pentru viața lui, pentru Conțea, pentru regina lui, dublu supărat cu Conțea, care nu mai îl simte durerea asta, 4 milioane, cel mai supărat. Ia-uzi! Cu ce, Doamne, sunt vinovat, Conțea, dă sunt dublu supărat. Of, ce viața blestemată, Doamne, cazuri deodată. Cu ce, Doamne-s vinovat, că sunt dublu supărat.
Și ce viață blestemată, două necăzuri deodată. Auzi ce zice vorbele astea frumoase. Ceva nou, fă și tu te pare. Auzi. Eu, Doamne, te-aș mai ruga, scapă pe păpușa mea. Adicul paschete, ale ca ale. Auzi. Lei che sono profonda dietro ma anche lì ma ciù per tua passare. Auzi. Eu, Doamne, te-aș mai ruga, scapă pe păpușa mea, ca pe rântele o coțea. Dăm la campera, dăm la o coțea, n-am ales puterea. Ia-uzi. Au ca mea înseamnă că și mea necazuri apare. Dar la Leonard pentru unchiul lui Concea, care-i dublu supărat. Banale sforța titlă. Dar la ca mea înseamnă că și mea necazuri apare. Startem la cârteancă, camperele te locolțea, că obține că și mea, duine cazuri apare. Startem la cârteancă, dar la mâine, dar iurea. Ia-uzi. Au, hai ca partea rămân în ochii, mă rășeni și n-ați fali. Ia-uzi. Hai mă-nsomne calții mele, cam pe noaptea flatele, cam pe noaptea flatele. Că bănai maconica, mărite-i să-ți pasă mă. Doamna mărite-i să-ți pasă mă, că bănai maconica, startem la cârteanca ta, o, startem la cârteanca ta. Hai ta partea nu mă nodi, mă rișesc și n-ați fali. Și-mi dăm la necăjime, duine cazuri apare, duine cazuri apare. Tot pentru Concea. Repet. Dar la Leonard se mai repetă. Ia-uzi. Suntem la necăjime, cam pe noapte-noaptele. Startem la cârteanca ta, dar n-am mărâtă iudea, toată partea în mânul ochii, mă râse și n-ați fali. Ne văd anul Ciocan, pentru Cotoi, care se află la suferință, și pentru Matei, care se află tot la suferință, că ei trei a crescut împreună și tot împreună vor lua. Ia-uzi! Că mă sune că și mea, du-i necazul de apare.
că mulimi de iori, mă râșesc și n-ați fălit. Ai mers somne ca și me, ca pe raute la tele. So cărdem tu că te vlau, dar suntem ca ea pe mare. De vla deși de-mi mutărdem. De la Bianca. Pentru scopul frate, pentru că care nu este aici la mormântarea lui bunica lui și este la suferință, 1 milion, 2 milioane, 3 milioane și pentru măicuța lui 4 milioane, 5 milioane, 5 milioane pentru Andocotoi, Maradeales de Țârnu, 5 milioane. Cel mai scumpă bunica care s-a socotit. Cel mai scumpă bunica care a fost pe viața asta. Ia-uzi! N-am mai pus că le de local. Care asta fac să chelăm che tema? Șocar de ducă de da șutea ca ea până urmă. Eu cam am dat fumat pizza. Auzi? Nici de primul dar de mână. Auzi ce zice? Nici de primul dar de mână. Auzi acum? O, că mea să-mi că și pe necazuri apare. Mi de iori simbolii, mai mișe și n-asfare. Auzi! Apare ia coceașu, au barosasca, doamne cazul. Le-am la o conțeasnă că și mei, cam vedem de blandele. La Leonard pentru Conțean. Maxim supărat. Dublu nu mai are pe nimeni decât pe Dumnezeu. Are încredere în Dumnezeu că vindecă pe fapta lui. Ia-uzi! Auzi strofa asta. Doamne, am încredere în Tine. Cum faci pe Beatrice bine? Ca să mă bucur și eu, ca să mă bucur și eu că există Dumnezeu, că există Dumnezeu. Iau ce zice? De vlan am încredere în Tine. Cum faci, mă, Beatrice bine? Și-a dau casa și toți banii, că e păpușa Barbie, că asta e păpușa mea, ce murea mama de ea. Divatul lui Maradon. În primul rând pentru mătușa lui Brața, oricând venea el cu germanaș, pe unde umbla ei vagabonți, venea la 4-5 dimineața și o găsea în curte și cerea țigări de la ei. Ia-uzi! Doamne, am încredere în Tine, că faci păpuși ca bine. Aș da casa și banii pentru păpușa Barbie. Ia uși ce zice. e măicuța.
Că viața nu mai contează, că astăzi se operează. Așa la talacă. Așa. Așa. Adicea sunt sau stare, din arel, din lăcherare. De la de la inima vene, de la de la inima vene. Pentru cel mai supărat, dublu supărat, Maxim! Contea! Supărat! Tony Bianca! Un milion care nu o să mai vadă niciodată pe bunica ei. Pentru măicuța ei care e cea mai supărată, cu un milion. Pentru toți unchii ei, cu un milion. Și de la Mihai, tot pentru unchii lui. Tot din partea lui Mihai. Tot din partea lui Mihai. Toți supărații. Nu-ți pierde speranța, Boșa. Are pe Dumnezeu. Auzi ce zice? Și niciodată nu o să lasă pe unchii lor cu milion. Auzi! Nu-ți pierde speranța. Zice Dumnezeu. Nu-ți pierde speranța, Boșa. Ascultă! Tu nu-ți pierde speranța. De la Germanaș pentru unchiul lui fiata lui Contea, 200 de pounds. A plecat măicuța ta lângă taică tu. Erai pățul la cealaltă. Ascultă! Contea în coa. Tu nu-ți pierde speranța. Ce zice Dumnezeu? Că eu știu cum să te fac, că eu știu cum să te fac, poate de bine să o fac. Ia-uzi! Ce zice? Că tu dai la oameni să mănâncă și să bea. Greu cu greu se mă dona, dar tu ai inima bună. Dai la oameni să mănâncă și să bea. Ca așa e inima ta, ai dat la toată lumea. Ai dat la toată lumea și să scape fata ta. Auzi ce zice Dumnezeu? Dacă crezi prea mult în mine, El mai speranța. am să fac pe bine. Speranța Dumnezeu. Dacă crezi prea mult în mine, am să-ți fac fetița bine. Ia uite ce zice. Și o să-ți fac să nu-ți fie rău, că există Dumnezeu, că există Dumnezeu. Adacă Leonardo! Adacă Conte, că ești domnul supărat! Ada deschis șaurile, că ai să te lasă. Hai de deschis mama vrătere tine. Adacă Coș! Adacă Pomoră, că 2 milioane. Că n-am care contează! Și ai viața te împacealescă. Alături de necazurile. Adacă Robert. O strofă pentru nepotul Robert. Ia-uzi! E bata lui Mancea. Pentru cumnatul lui Conțe 2 milioane. Încă 2 milioane care e cel mai supărat. 2 milioane pentru sora lui Scumpița care e cea mai supărată. 2 milioane pentru socrul lui Cocos. 2 milioane pentru unchiul lui Băbărău. Și 2 milioane pentru toți îndoliații, toți supărați. Poporașul Calea, de la Mecheze Poporașul. Avem pentru Robert o strofă. De la Mecheze. Este chiar el ca strof. Leonard. Ia-uzi. Ca strofa la urmăciul care
Pentru Robert, o singură stofă. Da. De-a plăcut ce fă plânge Robert. Alo? Cea mai nouă. De-a plăcut ce fă că plânge Robert și-ar da inima din pierte. Pentru Robert! Tot pentru Robert! Tot pentru Robert! Tot pentru Robert! El i-a ducea medicamentele. Ia-uzi! De-abla și-ar da inima din piepte. Înainte să moară, a lăsat. Mai mult eu să rog. Oh, ce cu foc plânge Robert. De-abla și plângea cu zilele. Și plângea cu zilele, i-a ducea pastilele să se facă ea bine. Ia uite ce zice Robert. De la Leonard pentru fratele lui Robert. Fără, în strofa asta, fără să întrerupă cine. Ia uzi. Ia uzi. Bunicul cui mai aduc pastele. Bunicul cui mai aduc pastele, ca să-ți pleci de lângă mine. Ia-uzi. Of, îți lasă inelele. Of, îți lasă inelele. Ia-uzi. Și-mi faci bune zilele. Of, ce greu este amarul și-ți lăsai echilibrul. Să mă vezi bunico bine, să-ți aduc și nu pastile. Tot pentru Robert. N-a putut să moară mama. N-a putut să moară măicuța lui Cuncea. Până a lăsat secretul pe mâna lui Cărele. Până a lăsat secretul pe mâna lui Cărele, avea încredere. Toată nădejdea e ele. Toată nădejdea e Robert era. Ca de mine se ascundea, dar de el nu se ferea. Se ascundea de Cuncea, dar de Robert nu se ferea. De fata lui Mancea, pentru nepata lui Beatrița, că e la spital și face operație, 3 milioane și încă 2 milioane. Pentru bunica lui Franța! Ea este pe pat operație acum la ora asta. De la bunicul lui Cagarin, Dumnezeu e cu ea acolo. pentru vărul lui Boboros și Cocos, și pentru tinerele lui Conța. Numai el este cu Bia la operație acum în Anglia. Încă n-am scos-o. Încă n-am scos-o de la operație. Și încă n-am scos de la operație. Cai ca mai la Blatebla. Ia uzi. Cai mai la Blatebla. Ia uzi. Că n-ai putere. Cam pe Blatebla că ne somne căzime. Of, duine cazuri apare. Din partea lui Leonard pentru Concea, unchiul cel mai supărat. 2 milioane. De la Firu, pentru toți verii lui. Primul rând pentru domnul Concea și pentru fanta lui. Și încă 2 milioane pentru Cocos și pentru Boboro și pentru mătușa lui Brațu. Ia-uzi, Concea! Cai mai
vreau la devla, că și de nu mai până. Ca veneam de vlatele, tu-i necazuri abane, tu-i necazuri abane. Capte-o ca Roro Ștefan. Dar vreau ce mare este chinul. Conța. Of, ce mare este chinul, că n-operează copilul. Dar noi așteptăm împreună să primim o veste bună. Strig la Dumnezeu din cer. Auzi ce zice? Strig la Dumnezeu din cer, că nu este baza la el. Numai Domnul dacă vrea, scapă-o fetița mea. Auzi ce zice vorbele astea? Care și noi ne-am lovit de ele odată. Auzi. Să nu ia nici și pe fata mea. Of, ce mare este chinul, îmi operează copilul. Și stăm cu toți împreună să așteptăm o veste bună. Și o rog pe mama mea să nu ia pe fata mea, că îmi distruge inima. Ascultă, ascultă, mama, la mine nu-mi lua fata după tine. Dacă pleci, nu-o lua pe ea, nu-o lua pe fetița mea. Știi cât de mult te iubeam, știi cât de mult te iubeam. Auzi acum ce zice? De la germanaș pentru unchiul lui Conțea. Fata lui Bea. Și de fata lui Bea. 200 de pound. Ți-auzi? Auzi sfinților din cer de sus. Așa-mi poți, dar pune-mă răda. Of, vă rog, vorbiți cu Iisus. Auzi să tragi. Fata ta care, mă rog, Dumnezeu e martor, că mă rog și eu să se facă bine. Și să dea Dumnezeu să facă bine. Au îngerilor din cer sus, vă rog, vorbiți cu Iisus. Să ia apă cu mâna, să-i dea lui fetița mea, că-i bolnavă sărmana. De la Maradona pentru fata lui Conțea, durerea lui cea mai mare. Auzi sfinților din cer de sus, vă rog, vorbiți cu Iisus. Să ia apă cu mâna, să-i dea lui fetița mea, că-i bolnavă sărmană. I-auzi? Auzi ce zice? Să luați apă sfântă în mână. Se zice conta la toți sfinții. Să ia apă sfântă în mână, la durerea ei s-o pună. I-auzi? Și să faceți o minune, o faceți-mi fetița bine, că arde inima în mine. I-auzi ce zice? Să primesc o veste, Doamne, să primesc o veste
bine, fata mea, că sunt dublu supărat, că sunt dublu supărat, necazurile m-au mâncat. Of, ce viața blestemată, două necazuri deodată. De-auzi, cântă Ștefane și mie, să răcorești inima în mine, cade inima la mine și tu ai fost și ca mine, că tu ai fost și ca mine. Oh, și nu știe nimeni, nu știe durerea mea, ce foc în inima mea. Are forță, frate, frate. Are forță. Auzi. Cum ai fost? Ce zice? Dăm la Domnul cu puterea Lui, El dă zile omului. Oh, și mă jur cum e mai rău, că o să cred în Dumnezeu. Cred prea mult. Nu scapă pe fata mea, Trebuie. nu scapă pe fata mea, că așa e inima mea, am dat la toată lumea. La Leonard tot pentru Conța. Dar Leonard tot pentru Conța, 2 milioane. Mai fă, Doamne, de o minune, ca să o faci pe mia bine. Oh, fă la Dumnezeu să dea, Doamne, să aud vestea că e bine fata mea, că e bine fata mea, că e bine fata mea. O să beau și o să plâng la mama mea la mormânt, să-mi răcoresc inima că e bine fata mea, că e bine fata mea. 2 minute pauză, Dumnezeu să ierte pe vreață. Ce atrás? Nada sobre. Vamos que pode. Poder faz isso aí. O botei a visível. Abre já Leonard, mógł din filmul pe cau pe mur, pe mur. Deci am nu kșor gen. Mu kaže po Facebook. Chiar nu kșor gen gădic. Da, mineral. Are patru de ia de aia patru. Nu kșor gen. Cocoșa vă
Cireluculoski, Barum Orhan, Leonardo, Direct, Vezi că e mult. Uite, e mult.